Publicitatea nu mai stă pe loc. Acum se mișcă, atrage și vinde, direct din trafic. Ecran LED de mari dimensiuni, montat pe vehicul, vizibil din orice unghi, zi și noapte. Mesajul tău ajunge acolo unde contează, în intersecții, la semafor, în fața publicului tău. Targetezi zone cheie, evenimente, centre comerciale, cartiere aglomerate. Publicitate mobilă cu impact real, fără compromisuri. Mesaje programabile, video, animații, promoți în timp real. Tu alegi conținutul, noi îl punem în mișcare. Rezervă-ți locul acum la expoziție și pregătește-te pentru o experiență care îți va schimba modul în care vezi publicitatea. Nu vorbim doar despre produse noi. Vorbim despre o revoluție vizuală. Despre culori care îți taie respirația, luminozitate care sfidează soarele și mesaje care nu pot fi ignorate.